Bună seara, sper că suntem live pe Facebook. Primesc așa mesaje oarecum contradictorii. Un ecran îmi spune că suntem, altul că nu suntem. Dacă a spus, iată, Cosmin, că suntem, înseamnă că suntem. Bun venit tuturor la o nouă cafenea Merito, la o nouă întâlnire online pe care o avem în seara asta cu un invitat ceva, hai să spunem, mai inedit decât la întâlnirile anterioare. Dar, așa cum v-am obișnuit, aici la CCT Galați, încercăm să invităm oameni remarcabili, oameni care au ceva de spus, oameni de la care avem lucruri de învățat. În seara asta, alături de noi, o să fie Paul Manolescu, vocalistul, fondatorul și aș zice trupei iDrops și nu numai. O să aflați mai multe despre Paul în seara asta și de la Paul. De fapt, îi și spuneam înainte de a intra în direct că eu îmi doresc să am puțin de vorbit în seara asta, adică să vorbiți mult mai mult voi cu Paul decât să vorbesc eu. Dar înainte să începem prezentările și întâlnirea din seara asta, vă propun să ascultăm împreună un mic fragment și dintr-o piesă a trupei iDrops care a fost compusă în timpul pandemiei. Iată ce făceau unii când noi ne băteam capul cu Zoom-ul și încercam să facem școală online. Și, Cosmin, te rog să ne ajuți un pic. Învață să simți și fă doar ce știi că-i corect. Zâmbește când minți și nu uita să stai drept. Când gândurile tale se întorc către altcândva, adu-ți aminte să revii la clipa ta. Sper că micul nostru teaser muzical a fost suficient cât să vă facă să căutați mai mult și să ascultați mai mult și să urmăriți mai mult activitatea trupei iDrops. O să vorbim la un moment dat cu Paul și despre toate instigările astea, cu să stai drept, să faci ce e corect, să Asta nu te încerc îmbini. acum. Ok. Astea, să știi că sunt sfaturi despre care multă lume ar spune că nu sunt foarte realiste în perioada asta și în vremurile pe care le trăim, asigur o să ajungem acolo. Paul, n-am să te prezint eu, o să te las pe tine să spui două, trei vorbe și despre tine și despre iDrops și despre cum a apărut proiectul ăsta și ce înseamnă pentru tine, pentru voi, de ce și încotro, ca să spunem așa. Încep cu încotro. Încotro habar n-avem încă în momentul ăsta. Da. iDrop s-a născut cumva
în imaginația mea în 2011 și am apărut în lume în 2012, la început, în ianuarie chiar. O vreme, timp de 2 ani, am cântat în limba engleză, pentru că ulterior să-mi fac în sfârșit curajul de a trece la limba română, ceea ce e destul de greu să faci. Și cumva povestea noastră s-a schimbat din momentul ăla. După ce am început să cântăm în română, simt că am fost și cu adevărat luați în seamă și că am început să existăm în lumea celor care ne ascultă și să însemnăm ceva pentru ei, oricât ți-ar fi. Cum a pornit trupa? Povestea începe scurt, dar de mult. Când mic fiind pe la 13 ani, m-am hotărât să fac regie de film. Până atunci, ai mei îmi cumpăraseră un pian de care nu m-am ținut, mă trimiseseră și la lecții de chitară pe care le-am vrut și de care nu m-am ținut, pentru că nu sunt neapărat genul studios. Și pe la 13 ani m-am hotărât că vreau să fac regie. Asta a fost o dorință la care n-am mai renunțat. Am intrat la regie de film și când am intrat la facultate, aveam o trupă în perioada aia, prin clasa 12 mi-am făcut o trupă, la care am renunțat pe parcursul anului întâi de facultate, din dorința de a-mi vedea doar de film, de a mă concentra pe asta. Am terminat facultatea, am lucrat ceva timp în producție, după care am înființat o casă de producție cu doi parteneri și atunci a început cumva un proces de trezire și pe măsură ce construiam la universul ăla pe care mi-l dorisem de atâta timp al filmului, îmi dădeam seama tot mai mult că n-am ce căuta acolo, că n-am ce căuta în producție, că nu vreau să câștig din publicitate și din reclame, că e foarte multă politică în lumea filmului și că filmul, oricum, în viziunea mea, cel puțin acum și-a pierdut cumva din impactul social pe care l-avea. Nu mai e unealta aia de schimbare socială care a fost la un moment dat. Au urmat vreo 4 ani de căutări. O să le spun, la sfârșitul cărora mi-am dat seama că, de fapt, prima pasiune aceea de a face muzică era și cea mai proprie mie. Drept urmare, da, am înființat trupa iDrops, pe care acum regret cumva că am numit-o așa, în ideea în care mi-ar fi plăcut foarte mult să avem un nume în limba română. Mă gândeam că Pink Floyd era luat. Da. Ok. Recunosc că întâlnirea asta s-a născut dintr-o, așa după cum am mai mărturisit și am scris în, mă rog, câteva postări pe Facebook. După ce eu, care recunosc, nu auzisem mare lucruri despre voi, auzisem ocazional, e destul de... Cum să spun, când lucrezi cu liceeni, când lucrezi cu adolescenți, îți trec pe la ureche foarte multe nume de trupe și deși în principiu, hai să spunem, cunosc așa valul de rock alternativ, nu știu dacă voi vă încadrați acolo neapărat, dar acolo, acolo aș zice și eu, dar hai să zicem că nu luăm dreptul oamenilor de a se autodefini și deși cunosc palul ăsta și aș spune că îl cunosc cumva de la origini, sunt trupe cum este Cum, de exemplu, sau Luna Amară, sau, pe care le știu chiar de la înființare, eram student când, pe vremea când se puneau bazele lor, recunosc că muzica voastră pe mine m-a atins într-un mod foarte special, am avut așa o dragoste la prima auzire și ascult, nu numai că ascult, dar am înnebunit pe toată lumea în jurul meu cu iDrops, băi, voi știți pe oamenii ăștia, ascultați un pic, o să vedeți altceva. Bun, și dincolo de muzică, care după părerea mea este foarte bună și foarte originală, o muzică complexă și din punct de vedere muzical, versuri deștepte și lucrate, care nu de puține ori sunt la nivelul unei poezii de calitate. Și dincolo de chestia asta, recunosc că am văzut și speech-ul vostru, speech-ul tău mai exact,
de la TEDx Sibiu. Și ca să spun așa, mi-a plăcut tot mai mult de voi. Și dincolo de faptul că mi-a plăcut tot mai mult de voi, m-am gândit că ar fi frumos și interesant să vă cunoască și elevii, studenții și profesorii noștri, pentru că cumva, Paul, ceea ce ai făcut tu și ceea ce faceți voi, cred eu că are un potențial pedagogic pentru multă lume. Vezi tu, noi ne învârtim într-o lume în care se spun multe lucruri oarecum autocontradictorii, dar pe care le spunem așa, în plină disonanță cognitivă, ca și cum ar merge perfect împreună. Pe de o parte, le spunem elevilor și studenților noștri să își caute pasiunea și să încerce să facă lucrurile pe care le simt ale lor și pe care le simt aproape. Pe de altă parte, împingem să trăiască foarte planificat, cu fiecare pas calculat, știut dinainte și așa mai departe. Ori, din punctul meu de vedere, hai să spunem că tot proiectul ăsta, iDrops, mie mi se pare că e proiectul unor oameni care chiar au ascultat sfatul ăla, până la urmă nu foarte rezonabil, de a-și urma pasiunea și de a face din ea un parcurs de viață. Speech-ul tău de la TEDx Sibiu se numea "Dacă nu ți-e frică, nu merită." Și te-aș ruga cumva să ne spui două, trei lucruri despre relația asta dintre frică, ai folosit cuvântarea cu frică, și lucrurile pentru care merită să faci ceva în viață. Și înainte să răspunzi, o să-i rog foarte mult pe cei care ne urmăresc să știi că suntem mulți și aici, suntem mulți și pe canalul de Facebook, să ne adreseze întrebări. Să ne adreseze întrebări și la Facebook, și pe Facebook, și aici în camera de Zoom. O să preiau dintre ele și o să vă dau chiar și cuvântul. Dacă nu vreți să întrebați și doar vreți să întrebați prin viu grai, doar vă anunțați intenția, da? Și eu vă dau cuvântul. Da, Paul, te ascult. Da. Despre ce vorbeam? Despre acel "dacă nu ți-e frică, nu merită." Da. Da, cred în continuare ce am afirmat atunci. N-am avut niciodată succes și n-am ajuns la nimeni făcând lucruri care s-au mai făcut sau care erau cumva comod de făcut. A trebuit de fiecare dată, ca să am o oarecare relevanță, a trebuit să ies din zona de confort și să mă expun. Să mă expun într-un mod în care să mă vulnerabilizeze cumva. Adică și gestul ăsta de a face o trupă la, nu știu, cât aveam, 27 de ani, eram un profan în domeniul muzical. Am renunțat deodată la regie și am zis, ok, vreau să cânt. A fost o doză de penibil în gestul meu, adică de penibil asumat. Adică m-am asumat cel puțin că asta va fi percepția câtorva dintre oamenii din jurul meu. Mai merg pe o idee și iarăși am venit, adică o verific zi de zi. Cumva cred că universul la originea lui a apărut din, cred că e curiozitatea lui Dumnezeu de a vedea ce altceva se mai poate întâmpla în afara voinței lui. Poate era plictisit, le făcuse pe toate, a trecut prin toate și ca și noi când ne plictisim și ne jucăm jocuri pe calculator sau încercăm să inventăm realități pe care după aia să le vedem dezvoltându-se în baza unor algoritmi scriși de noi, cred că la fel și Dumnezeu ne-a creat, ne-a dat niște date și ne-a lăsat să ne să creștem. Și cred că l-atrage noul, l-atrage nemaivăzutul și cred că dacă mergi pe drumuri, pe căi bătute, și întoarce cumva privirea de la tine. Devine interesant. Și chiar cu riscul de a te rata, cum se spune, cred că merită să încerci absolut orice consider tu că ar putea avea sens și pentru alții, eventual. Asta ar fi cazul ideal, cred. Că trăim într-o societate destul de hedonistă în care acest "faceți place, urmează pasiunile" se traduce în orice place omului. Nu știu dacă e neapărat așa. Da, da, da. Și da, mi se pare foarte și corect și interesant ce spui. Iar acest "faceți place", și eu îl simt uneori ca un soi de
hai să spunem, relativizarea căilor, care nu știu dacă e foarte, foarte ok. Pe de altă parte, cred că trebuie spus că opțiunile care ne stau în față sunt aproape întotdeauna într-un fel de război între ele pentru timpul și resursele și motivația și gândurile noastre. Și iată, cum să spun, a alege până la urmă care e mai dificilă, dar mai meaningful, nu? Cum ar spune moldovenii, calea mai plină de sens, poate să implice o ieșire din zona de confort. Se vorbește mult despre ieșirile din zona de confort. Eu le-am văzut ceva mai rar decât am auzit pomenindu-se despre ele. Ok. Bine, eu nu, îmi cer scuze, nu incit aici la nonconformism cu orice preț, că asta nu înseamnă nimic. Această cale nebătută, cred că e ceva ce fiecare dintre noi poate să găsească foarte ușor, fiind foarte, foarte atent la el. Dacă te cunoști cu adevărat, mergând pe ideea că tu ești unic, cu siguranță și dorințele și planurile tale vor fi de asemenea unice și vor însemna ceva. Da, e acum dacă îi permis și profului de filozofie să vină cu un insight așa despre cei vechi. Nu, Aristotel ne spunea că trebuie să evităm excesele fiind fie prin lipsă, fie prin, hai să zicem, prea mult. Și el spunea că curajul este, de exemplu, o virtute, însă nesăbuința e un viciu. Cu siguranță că există momente în care e preferabil să faci anumite lucruri, să ieși din zona de confort, cum spui tu, și momente când probabil e ceva mai prudent să te menajezi și să nu tentezi destinul, ca să spunem așa. Da, eu am foarte multe întrebări, însă îmi renuiesc invitația, mai ales că, din ce văd, avem destul de mulți tineri și elevi de liceu printre noi și încurajez să întrebe, fie scriind în camera de chat, fie anunțându-și intenția de a vorbi și noi să le dăm cuvântul. Deci, ca să zic așa, să fac o glumă pe care o tot fac, știu că întotdeauna e greu să vorbești primul, așa că o să vă rog să începem direct cu al doilea și cine vrea să fie al doilea în seara asta și să întrebe, rog tare mult să facă chestia asta. Paul, spune-ne puțin, am ascultat un fragment dintr-o piesă foarte frumoasă, pe care spun sincer că pe mine mă și motivează în anumite feluri, cu și dintre cei care ne privesc remarca cineva ce versuri faine și pline de sens are piesa Coloritate, toate au așa, vă invit să descoperiți asta. Există o componentă morală, până la urmă, în muzica voastră, pe care eu o simt când și când. Și îndemnurile acestea, cumva tari, care apar în refrenul acestei piese, nu uita să stai drept, de exemplu, da, sau fă totdeauna ceea ce știi că e corect, sunt îndemnuri foarte tari și care mie mi se pare esențiale în vremurile pe care le trăim. Pentru că nu e ușor să stai drept în România. În România e, de fapt, destul de dificil să stai drept și statul drept are costuri. Costuri măcar în liniștea ta personală sau în bunăstarea sau în prosperitatea ta. Și nu mă feresc să o spun, o să o spun totuși. De foarte multe ori elevii noștri sau studenții noștri nu văd în noi niște oameni care au reușit să stea foarte bine drept. Unii au reușit mai mult, alții au reușit mai puțin. Mi-aduc aminte un moment în care cineva, un domn care mi-e și prieten și pe care îl respect tare mult, mi-a pus o întrebare care n-a încetat să mă bântuie. Și anume, dacă ar trebui cu adevărat să le spunem copiilor lucrurile astea și dacă chiar mai credem în România într-o generație care va, sau mai multe știu eu, care va sau vor avea capacitatea de a
aduce până la urmă un pic de verticalitate într-o lume în care o vedem foarte, foarte rar. Îți spun sincer că mă preocupă foarte mult lucrurile astea. În fond, de ce să nu ne educăm elevii să fie mai degrabă versatili, să fie docili, să se descurce cumva în buna tradiție românească? Cum vezi treaba asta? Poate scot eu prea mult din piesa voastră, dar nu cred. Eu simt că e o piesă scrisă conștient și nu doar ca să sune într-un fel. Da, mă gândesc că ați abordat multe teme și nu mai știu la care dintre ele să mă opresc de fapt. Mi se pare că, nu știu dacă există neapărat mai raportat la populație mai mulți sau mai puțin oameni verticali, nu știu, educați, sunt ca cum toată lumea vorbește despre educație, spre exemplu. Nu știu cât sunt mult mai vizibili în zilele noastre cei needucați, cei gălăgioși, pentru că au acum toate platformele de manifestare, cât sunt poate cei despre care vorbeați prea timizi pentru a se afirma în lumea asta. Adică trăim cumva în viitorul ăla imaginat de Huxley. Cred că a câștigat Huxley, Orwell așa refugia prin câteva zone de lume, dar cred că am ajuns acolo unde absolut totul e înnecat în derizoriu, e totul derizoriu și irelevant, pentru că avem atât de multă informație și atât de greu de cernut. Nu știu dacă m-am oprit unde trebuia din toată asta, însă mi se pare că a fi tu însuți fără să devii un clișeu e tot mai greu în zilele noastre, pentru că ni se prezintă tot mai multe modele. Trăim într-o epocă în care e foarte ușor să accepti modele prefabricate, foarte atractive, feluri de a fi întregi, feluri de a vorbi, de a te îmbrăca, de a gândi. Am evoluat suficient de mult încât cam tot ce putem fi să fi fost deja procesat de alții. Da. Și e gălăgie multă. Da, acum eu probabil că ține de antrenamentul meu filozofic de-a lungul anilor, însă de regulă atunci când e lansată o idee, încerc să vin cumva cu altă perspectivă ca să duc discuția mai departe și să o mențin vie. Însă aș spune că faptul că există anumite, hai să spunem, modele sau tipare, nu e în sine așa un lucru teribil de rău. În fond, tiparele sunt niște shortcut-uri, niște căi de a te descurca în complexitatea asta. Și pe mine mă îngrijorează cumva lucrurile despre care tu ai vorbit, însă mă îngrijorează mai mult, dacă e să spun așa, și faptul că fiind atât de multă complexitate, atât de multe informații, cum spui, și soluțiile facile sunt din ce în ce mai multe și avem o piață din ce în ce mai saturată de ele. Și cumva temerea noastră a educatorilor și a pedagogilor e să nu pierdem cumva, să nu ne pierdem și pe noi, nu doar pe cei pe care îi educăm, în fața acestor soluții facile. Pentru că până la urmă, exact cum spui, căutarea contează și drumul contează și la final ești cumva rezultatul drumurilor pe care ai luat-o, de cele mai multe ori razna probabil, sau de cele mai multe ori ajungând în tot soiul de fundături. E ok să ajungem în fundături, nu? Da, eu cel puțin am învățat doar greșind. Adică până când nu știi unde nu mai vrei să ajungi, nu știi încotro să iei. Și mi-am adus aminte acum că am avut mare noroc în sensul ăsta, când în prima zi de școală, când m-am dus în clasa întâia la școală, în prima zi ei mei mi-au zis, uite, mergi la școală, ai grijă, fii atent, fă-ți filmul acolo, învață, fii ok, dar dacă auzi ceva ce nu-ți convine, vino acasă și întreabă-ne. Sau măcar spune, vino să discutăm despre ce ai auzit, dacă n-ai fost de acord cu ce ai aflat acolo.
Și a fost mare lucru să primesc din prima zi de școală o asemenea libertate din partea alor mei față de absolut orice înseamnă autoritate. Și cumva asta a rămas cu mine. Și asta mi-ar plăcea să pot da tuturor. O lipsă respectoasă de respect față de autoritate. Foarte tare asta, o lipsă respectoasă de respect pentru autoritate. Foarte fain. Avem o mânuță ridicată și o intenție de a întreba. Iuliana, te rog mult. Bună seara tuturor. Mă bucur să văd și fețe cunoscute și oameni pe care îi cunosc acum. Mă bucur și de această întâlnire cu invitatul tău, Doru. Întrebare. Ce crezi că așteaptă publicul vostru de la voi și ce așteptați voi de la public? Prima întrebare. Și a doua întrebare, de ce mai sunteți în România? De la public întotdeauna am așteptat mai multă comunicare. Adică termenul ăsta de public mi se pare un pic impropriu pentru ce avem noi cu oamenii care vin la concertele noastre, cel puțin așa o simt. Sunt mai degrabă oameni cu interese și păreri comune cu ale noastre. Sunt oameni pe care și noi așteptăm să-i cunoaștem în egală măsură în care ei vin să ne vadă pe noi. Cumva. Ce așteaptă publicul de la noi? Încerc să nu mă gândesc. Adică încerc să fiu și încercăm să fim mai degrabă atenți la ceea ce am vrea noi să vedem de la noi. Încerc uneori să mă gândesc la iDrops ca la trupa altcuiva și să văd, doamne, ok, ce aș vrea să văd de la băieții ăștia. Însă dacă încep să te gândești la ce vrea publicul, te abați de la drum. Dar un feedback, cred că oarece feedback există și atunci se reformulez. Ce credeți că apreciază publicul la voi? Sinceritatea, aș vrea să cred. Că înainte de toate, sinceritatea. Și orice derivă din asta. Dar cumva asta cred că e principala calitate a trupei ăsteia încă de când am apărut. Atunci aș puncta puțin cumva. Spuneai că aștepți de la cei din față mai multă comunicare. Ai simțit oarece înstrăinare care doare și atunci pe această cale ați încercat să rezolvați acest lucru? Nu, adică nu simt neapărat în străinare. Știu că e o temă recurentă cumva în zilele noastre. Nu o simt sau cel puțin nu s-a răsfrânt atât de tare asupra mea. Îmi doresc comunicare pentru că cred că asta a fost, înainte de toate, rolul muzicii, cel puțin în ultimul secol. Cred că a fost arta definitorie pentru secolul 20 și arta care a adus cele mai mari schimbări de natură spirituală, socială, politică, adică din punctul meu de vedere ce s-a întâmplat în anii 60, nu știu când va mai putea fi vreodată egalat, ci are cumva reverberații din Grecia antică și cred că astea au fost două momente de aur ale omenirii, antichitatea și anii 60, cât au fost ei de scurți, cât au durat acolo. Da, cred că când spun comunicare, la asta mă refer, la un dialog social pe care muzica trebuie să-l pornească și pe care că fiecare dintre noi care facem asta ar trebui într-o mică măsură să încerce să-l aprindă și să vadă cumva. Că așa ajungi la cel ceea ce vrem cu toții, la un consens. Și a doua întrebare? De ce mai sunteți în România? Nici nu ne-am gândit să plecăm. Eu am avut dintotdeauna, am avut de multe ori posibilitatea de a pleca din țară și am refuzat de fiecare dată. Când Revoluția ne-a prins acasă, însă în
în, la început de iunie 90, prietenii noștri fugiți în anii 80 prin străinătate au venit în România și au zis, haideți, vă luăm în Belgia, să vedeți Belgia, știi, că acum puteți. Și în iunie am ajuns în Belgia, unde ne-au prins mineriadele și aveam amintirea Piața Universității de cu câteva zile înainte, când mă duceau ai mei în Piața Universității. Și după aia din Belgia am asistat la televizor la ce se întâmpla acasă. Și mă rog, mi s-a oferit azil politic, toți prietenii, toată lumea trăgea de noi să rămânem acolo. Și țin minte că și atunci ai mei aveam 6 ani în 90 și ai mei m-au întrebat, uite, am putea să rămânem aici sau să ne întoarcem acasă, tu ce ai vrea? Am zis că vreau acasă și ne-am întors. Și de atunci nu m-am gândit niciodată să plec din țară. Și mi-ar plăcea să convin cât mai mulți oameni să stea. Cred că dacă stăteam și trăgeam un pic mai tare toți, era mult mai repede, mult mai bine pentru toată lumea. Dar e de înțeles și de ce au plecat atâția. Dacă îmi permis să glumesc puțin, Paul, uite, vezi ce se întâmplă când se iau părinții după copii? Da. Să spunem așa. N-am regretat nicio clipă faptul că ne-am întors. Nu. Da, așa este. Iată că cei mai tineri încep să se dezmulțească așa și s-au umplut de mânuțe pe aici. Deși Vlad a ridicat primul mâna, o să încep cu Ștefania, Vlad, și după aia o să revin la tine, da? Ștefi, te rog. Mă simt onorată, mulțumesc. Eu am o problemă cu inspirația, pentru că și eu fac parte de domeniul ăsta la timp, îmi place să scriu, să desenez, să pitez chestii și mereu când găsesc o persoană care vine și din domeniul artei, prima chestie pe care o întreb este de unde vine inspirația. Deci, ziceți-mi și mie că eu nu o mai găsesc. Habar n-am. De obicei vine când te dai tu la o parte, cumva. Vine când nu mai cauți. De cele mai multe ori nu am amintirea momentului în care scriu versuri. Adică e un proces la care cumva asist, dar pe care nu-l conduc în atât de mare măsură. E o combinație între intenție, întâmplare, atenție și atenția cumva la mine, cel puțin așa funcționează, atenția se manifestă cel mai corect și coerent în absența gândului, ceea ce e cel mai greu de... Ok. Întrebam pentru că în timp ce ascultam piesa dumneavoastră, pe care ne-a propus-o domnul Castaian, scriam la cartea mea și m-am trezit scriind versurile piesei și prima chestie care mi-a venit în cap a fost, dar ce se gândea omul ăsta când a scris piesa, de m-a făcut să o prind așa din nimic, efectiv, nu eram atentă pe ea deloc. Și nu înțeleg ce a fost în capul dumneavoastră când a scris-o, asta era de fapt întrebarea. Sunt de obicei... stai în câte o bulă de asta, într-o stare, știi? Ai o zi în care ești mai degrabă melancolic sau... Versurile astea pleacă mai degrabă, da, din stări, nu atât din întâmplări concrete și intenții. Nu m-am așezat niciodată, băi, acum vreau să scriu despre prezent și o să scriu o piesă despre ce înseamnă. Nu, se întâmplă cumva și fiecare cuvânt îl dictează pe al doilea. Uneori te împodmolești. Eu de multe ori lucrez invers. Am un cuvânt la care vreau să ajung, pe care îl simt și după aia îi caut rima înapoi. Și am ultimele versuri și încep să mă duc înspre începutul cântecului. Nu există o metodă, n-am o metodă, n-am studiat... N-am făcut litere, n-am studiat literatură mai mult decât oricare dintre noi. Ștefi, dacă îmi permis să dau și eu o frântură de răspuns, aș spune că toată șmecheria e să nu te cramponezi prea tare de asta. Știi? Adică dacă ai să stai foarte încordat așa gândindu-te, oare vine, nu vine inspirația, acum, cred că e o cale să stai mai stresată decât ar trebui și să nu obții până la urmă ce vrei. Ștefi chiar scrie, are o carte scrisă și am vorbit despre cartea ei tot aici la un moment dat și
cum să spun, e foarte încrezătoare așa în drumul ei și în posibilitățile ei și are și, are și de ce. Mulțumesc și mă duc spre Vlad. Vlad, care este colegul tău muzician, elevul nostru al liceu de artă, la muzică, clasa 12-a, compune muzică foarte interesantă și foarte faină, așa că vă las să vorbiți între voi. Da, mulțumesc pentru prezentare, deși n-am mai lansat nimic de nu știu cât timp, adică ceea ce e la suprafață e efectiv 10% din toate efectiv chestiile astea pe care am încercat să le fac. Mă bucur mult că l-ați invitat pe Paul, probabil este primul invitat căreia cred că i-aș pune un milion de întrebări, dar încerc să sintetizez totul într-o singură întrebare ca să nu ocup toată întâlnirea. Poți două. Da, pot spune înainte de a pune întrebarea, pentru că, nu știu, ai vorbit mai devreme despre faptul că în societate există foarte multe modele și că este foarte promovată această standardizare, acea cale către succes. Trebuie să recunosc că ultimii 2-3 ani, când nu știu, de când m-am hotărât serios să fac muzică, scriu muzică clasică, încerc să fac chestia asta. Pot spune că 70% din timp am încercat să fug după anumite modele pe care le consideram eu potrivite. Adică, bine, o făceam aproape inconștient, pentru că eu tot simțeam că e ceea ce vreau să fac, dar mi-am dat seama că alerg după modele, mi-am dat seama că acele modele nu erau bune și că îmi stricau inspirația, nu știu. Adică am încercat să lansez muzică și am forțat să scriu muzică în funcție de când ar fi ok să lansez muzică pentru a fi ascultat. Chestie pe care nu mai fac, cel puțin momentan, cât timp consider că nu știu care este sunetul meu și pur și simplu vreau să experimentez cu diverse lucruri. Și, mă rog, asta e pentru o altă descărcare de energie și emoții și așa mai departe. Întrebarea este concret, pentru că ai vorbit de asemenea despre public. Și s-a vorbit despre public. Cum ai ajuns și ați ajuns cu iDrops la publicul vostru pe care l-aveți acum? E o întrebare care pe mine mă arde de ceva vreme, pentru că eu nu reușesc să o fac. Și mă rog, e super devreme și nu vreau să par, nu știu cum, că sunt super disperat, dar apreciez, eu cel puțin apreciez foarte mult căldura pe care o oferă României ca țară și așa mai departe, dar simt că pentru mine, pentru muzica pe care o fac, nu oferă suficiente oportunități pe câte aș vrea, sincer. Mai ales un public care să știe despre ce fac și să nu pur și simplu aplaude de complezență. Pe scurt, întrebarea mai concretă e cum aș putea ajunge la public? Cum se ajunge la public? Eu nu știu foarte multe despre zona muzicală pentru care compui tu, care e cu siguranță mult mai specializată și care se adresează unui public, mi-e teamă, chiar mai mic decât celui căruia ne adresăm noi, care e oricum deja foarte mic. E o nișă fină aia pe care stai. Și da, într-adevăr, aici poți să înțeleg cum afară ai avea mai mare succes. Eu știu mai bine limba română decât știu muzică, iar tu știi cu siguranță muzică mai bine decât noi toți din trupă la un loc. Și vorbești într-un limbaj universal, care, adică muzica e un limbaj universal. Eu fac muzică în limba română și na. Noi ne-a fost ușor să ajungem la public, în sensul în care am creat o pagină de Facebook, am avut un video și o piesă pe care să le promovăm, am publicat pagina, am postat clipul pe YouTube. Și cam așa a început, cu share-uri de la prieteni, cu invite-uri pe pagină. Am avut noroc să ne difuzeze Radio Guerilla, ceea ce ne-a ajutat mult.
Și la vremea aia internetul funcționa mult mai bine decât acum. Adică dacă făceai ceva, chiar ajungea la oameni și oamenii își puteau manifesta interesul sau dezinteresul. Acum nu mai ajung postările la oameni. A scăzut foarte tare reach-ul și interesul oamenilor pentru zona asta creativă, pentru că în ultimii 10 ani mi se pare că a existat o explozie de creativitate și de toată lumea cântă, toată lumea filmează, toată lumea scrie, toată lumea și oamenii sunt tot mai puțin receptivi la lucruri noi. De multe ori publicul creează și el la rândul lui și e preocupat de ce are el acasă de făcut cumva. Acum mi se pare că e mult mai greu să ajungi la oameni decât era înainte fără ajutorul cuiva. Aia a fost o perioadă de timp în care internetul chiar a ajutat. Era proaspăt și pe Facebook cel puțin ajungeai foarte ușor la oameni. Okay. Vlad, nu-mi iau înapoi promisiunea de a-ți mai da dreptul la o întrebare, dar nu chiar acum, o să mai revin la tine la un moment. Da, mulțumesc mult pentru răspuns, ca să închei aici pentru prima întrebare. Da, cred că ideea e să faci ce faci și să faci bine, pentru că până la urmă ceea ce faci bine va ajunge cumva la mulți dintre cei care apreciază lucrurile de calitate și eu cred că lucrurile bine făcute până la urmă se aud din zgomot și din toată, știu eu, creativosfera asta de care vorbește Paul. Ok, Maria ar fi la rând, am văzut mânuța Maria, dar pentru că am o întrebare pusă mai de mult în fereastra de chat de la Manina, îți cer voie să adresez întâi întrebarea Maninei și după aia revenim la tine, bine? Ok, Manina întreabă așa, când compuneți o piesă, ce vine mai întâi? Aveți un text care arde și căutați muzică să-l îmbrace sau muzica este cea care își caută mesajul în cuvinte? De obicei asta e așa, o întâlnire între o temă de chitară și niște versuri care există deja sau de cele mai multe ori așa au apărut piesele la noi. Vin oricare dintre băieții de la instrumente și îmi zic, uite, am tema asta, am ideea asta și eu încep să fredonez ceva, deschid caietul, găsesc versuri care să se potrivească din ce am mai scris înainte sau poate am atunci o idee și mă apuc să scriu atunci ceva. De câteva ori s-a întâmplat să merg eu cu piesele făcute atât cât pot eu să le fac, cu ideea de voce și cu oarecare instrumental așa orientativ pe spate, pe care după aia l-au lucrat băieții așa cum se lucrează. Dar de cele mai multe ori a plecat dintr-o întâlnire de genul ăsta. Vezi dacă îți inspiră ceva tema asta de chitară. Da, ok, pot să mai ții puțin, ok, pot. Hai să o tragem și o iau acasă, stau și mă gândesc și la repetiția următoare. Vin poate și cu niște versuri scrise între timp pentru ea și cu o linie melodică un pic mai bine gândită decât cu data trecută și cam așa. Mulțumesc. Mulțumesc și eu, Marina, și mulțumesc, Paul. Maria, te rog, ai microfon. Bună seara. Eu am o întrebare legată mai mult de tema, de fapt, de pasiune în general, decât despre muzică, literalmente, pentru că nu am eu o tangență cu muzica, dar mă pasionează, adică îmi place să o ascult, dar mă pasionează discuțiile astea despre pasiune și despre inspirații și v-am să vă întreb ce faceți în momentul în care vă simțiți copleșit, adică de orice om se simte, are momente în care se simte că nu mai e pe drumul pe care trebuie să fie sau nu are inspirație sau pur și simplu se simte copleșit de toate lucrurile. Respir. În afară de asta. Atât. Și dau mai departe. Știind că oricum niciodată nimic nu s-a terminat vreodată cu adevărat rău. Adică Da, asta e, o,
Asta e o perspectivă foarte interesantă și ne-ai dat de gândit cu răspunsul ăsta. Nimic nu s-a întâmplat. În general, când mă iau evenimentele pe sus, încerc să fiu atent, pentru că înseamnă că cineva, cumva sau ceva, încearcă să mă ducă undeva unde eu n-aș fi ajuns și am ceva de învățat. Și dacă ești atent și nu te panichezi, înveți cu adevărat. Dacă nu reacționezi la ce ți se întâmplă și ești atent, poți să înveți ceva din asta. Când te împotrivești, creezi un conflict de ăsta pe care nu-l mai rezolvi mult timp. Apropo de atenție, Paul, îmi vine în cap iarăși unul din versurile voastre, nu, care spune mult prea prezent, nu, mult prea aici ca să mai fiu atent, și mă gândeam cât de corectă psihologic și pedagogic e poziția asta, pentru că într-adevăr când vrei să înțelegi lucruri, trebuie să ieși un pic din situație, să ieși din cultoare și să te dai un pas în spate, nu, și să devii mai reflexiv probabil. Aș spune. Mulțumesc frumos! Mulțumesc și eu, Maria. Merg mai departe, încerc în ordinea în care v-ați anunțat intenția de a întreba și merg către colega și prietena mea, Ana Maria Rusu, care este profesoară de muzică. Bună! Bună seara! Îmi cer scuze, Doru, și îmi cer scuze, domnul Manolescu, vreau să-i dau un răspuns Paul. Vreau să-i dau un răspuns lui Vlad, pentru că eu am fost tare impresionat, încă sunt, de acest copil și aș vrea, Vlad, să-ți spun câteva lucruri și mi le-am notat aici ca să nu uit. Vlad, aș vrea să crezi tot timpul că ceea ce faci tu este bun. Să știi că așa au făcut și Mozart, așa au făcut și Vivaldi, așa au făcut și Beethoven și la ei era mai greu. Ei nu aveau nici măcar curent electric. Aș vrea să îți formez o rutină zilnică în care să scrii într-una. Mie mi-a zis asta un compozitor care o învăța cu Șostacovici. În fiecare zi știu că ai scos o zecime și că mai ai o grămadă de muncă nefăcută. Tu să nu te lași de aia, tu să scrii într-una. Și trimite oricui, trimite mie, trimite-i lui Paul, trimite-i lui Doru, trimite-i Adinei, trimite-le tuturor ceea ce faci tu, dar nu înainte de a le lăsa un pic să se așeze. Lasă-le un pic să se așeze și mai uită-te lunea viitoare și după aceea lunea viitoare. Să știi că ceea ce zic eu acum e un exercițiu foarte bun, tu încă ești mic, dar așa au pornit toți, de la nesiguranța pe care am citit-o eu în ochii tăi și am auzit-o eu în glasul tău. Stai să zic ce am mai scris. Gândește tot timpul teme și motive noi. Deci pornești de la o cerulă muzicală pe care nu dai 2 lei azi, dar mâine ai să vezi că o dezvolți într-o frază. Și peste 3 zile deja e o perioadă. Și știi bine la ce mă refer când zic asta. Tu gândește-le și scrie-le că le uiți. Și aici e o mare problemă cu uitatul. Dar iarăși zic, tu nu ești pe vremea lui Vivaldi care nu avea curent electric și el chiar trebuia să scrie ca să nu uite. Tu ai. Ai cum să le înregistrezi și ai cum să le scrii. Uită-te, du-te la și uită-te la Festivalul Muzicii Noi. Eu mă refer aici doar la muzica clasică, care e o nișă, exact așa cum a zis Paul, e super nișă. Du-te și te uită la Festivalul Muzicii Noi din România și după aia deschide ochii să vezi ce se întâmplă în lume. Lumea compune mai multă muzică clasică decât de EDM, de asta, de untold, știi? Și, nu știu, dar documentează-te bine, că poate nu știi, dar tu trimite și la aia. Trimite și la aia și înscrie-te și dacă 10 ani ai să fii ultimul, în anul 11 n-ai să mai fii ultimul, că ai să fii penultimul, credem. Și să știi că, apropo de ce se discuta mai devreme, nu totul este doar pasiune și nu totul e doar chef. Și un om când nu are chef, știi ce face? Pe mine asta m-a învățat copilul meu când avea 7 ani. Un om când nu are chef, face fix același lucru fără chef. Când faci fix același lucru fără chef, și azi și mâine și poimine ai să vezi că ți iese și ți apare cheful. Nu ai nevoie de inspirație pentru a compune un vers. Mi-a plăcut foarte mult ce a zis Paul. Am un cuvânt și încerc să-l integrez pe ăla. Exact așa trebuie să faci tu. Ai un motiv și ai să vezi că ușor, ușor, formându-ți această rutină, poți să-ți integrezi tot ceea ce creezi tu și o să iasă ceva frumos. Îmi pare rău, Doru, că am intrat și am intervenit pentru copil, dar știi cum e?
Și poate Paul sau tu puteți să ziceți că am dreptate sau nu. Dar eu cred în chestia asta, bă, o picătură sunt, o picătură fac. Și nu salvez pe nimeni, nu stau să demonstrez nimic nimănui, n-am nevoie nici de like-urile nimănui, Vlad, deocamdată n-ai nevoie de ele. Vrei doar să fii auzit, să te audă cineva. Trimite-mi mie, că eu te ascult. Și e de ajuns. Iar pe domnul Paul Manulescu, ar vrea să-l întreb, ca să nu zică că... că mă simt prost acum. Mă simt prost. Dacă te-aș chema la clasa mea a 10-a, la o clasă de a 10-a, care ascultă și manele și IDM de Untold de astea și iDrop și, nu știu, Trafka, zic așa, mai să merg pe genuri mai diverse, și ar intra în clasă Paul Manulescu și ar zice copii, băi, domnule Paul Manulescu, de ce să ascult eu iDrops? Ca să asculți din toate. Să vezi ce-ți place. Da. Atât. Că și eu am ascultat manele și am ascultat și EDM și toate genuri. Ca să le fie ascultat pe toate și după aia să aleagă singuri, să vadă dacă le place sau nu. Mulțumesc foarte mult. Gata. Închid. Mulțumesc, Doru. Mulțumesc și eu. Nu știu de ce toată lumea simte nevoia să-mi ceară mie scuze. Deci nu... E ok, spuneți ce vreți, în fond suntem în live pe pagina CCD Galație, vă asumați, adică na. Da, okay. Mulțumesc și am scris și în ferea asta de chat, dar am zis să deschid și microfonul, mulțumesc mult pentru vorbe, mă simt așa foarte, nu știu. Eu am înțeles, Vlad, că da. Mozart și cu băieții ăștia practic au cântat în deschidere la tine, adică așteptăm... continuarea firească, da, aceste evoluții. Aoleu, nu sunt. Încep ceva, dar nu sunt Mozart și alții. Și așa, astăzi așa ca fapt divers, am mers să înregistrez undeva o bucățică de piesă de pian de-a mea și într-o sală în care erau, cred că vreo 25 de tablouri de compozitori care se holbau la mine pur și simplu din ce cântam și am zis dacă asta nu este intimidare, nu știu ce mai este. Da, e, cum să zic, slavă Domnului, mie nu-mi place Mozart, uite, o să o spun în direct. Eu... Nici mie nu prea, da. Adică nu-l înțeleg, nu că nu-mi place, dar nu-l înțeleg așa mult. Da, mie îmi place Wagner, îmi plac alții, dar în fine, e vorba până la urmă de gusturi. Merg tot către colega și prietena mea, Oana Botezatu. Oana, tot profă, te rog frumos să... Mulțumesc frumos și bună seara tuturor. Eu vreau să fac o constatare, dacă îmi permiteți. Nu știu dacă am o întrebare, o să am o întrebare pe final care va suna foarte tâmp, cred, dar am totuși o constatare. Cum că așteptam cu nerăbdare această întâlnire pe care Doru ne-a tot promovat-o și, sincer, e o bucurie de întâlnire. Și aș vrea să remarc un lucru pe care foarte rar îl întâlnim în societatea post-pandemică, pandemică, încă pandemică, nici nu mai știu cum suntem, că atâtea valuri au trecut și atâtea valuri mai sunt, încât nu mai știm dacă suntem bine sau nu. Cert este că e o atmosferă marcată de autenticitate în seara asta și îmi place, și de firesc, de normalitate. Și e reconfortant să simt lucrul acesta în cadrul unei întâlniri organizate de oameni cu o libertate de spirit fantastică, aș spune eu, ca de obicei întâlnirile organizate de CCD sunt foarte plăcute, cel puțin cele la care eu am participat. Și pentru că descopeream bicicleta pe undeva, cred că prin 2017, descopeream bicicleta și versurile, pentru că eu sunt profă de litere și mai ascultăm și versuri, ce să facem. Și pentru că îmi plăceau mie foarte mult versurile care începeau cu atât de liniște, încetate azi și... se joacă pacea lumii azi și toată rânduirea aceea de trăiri fantastică al minteri, rânduire. Eu am mai urmărit, paranteză, în pandemie a fost playlist
cu Eye Drops, cu Om la Lună. Aveam și eu niște preferații acolo. M-a ajutat mult pe mine ca om, pe mine ca prof, cu atât mai mult pentru că m-a încărcat pozitiv. Am închis paranteza și revin. Și pentru că am ascultat bicicleta într-o sesiune SOFAR, ador sesiune SOFAR, și am observat că a fost o sesiune SOFAR la București. Mă întrebam, nu știu, care e gradul de predictibilitate, că tot se poartă predictibilitatea în ziua de astăzi. Un concept are drag unora. Mă gândeam dacă vreodată putem să ne gândim la o sesiune SOFAR la Galați. E doar o întrebare pe final, așa. Am spus că va fi tâmpă întrebarea. Iată, aceasta a fost. Din câte știu, SOFAR nu se mai organizează, cel puțin la București. S-ar putea să-l mai facă prin Cluj. SOFAR e un fel de franciză pe care o poate lua oricine își dorește să facă asta. Putem organiza ceva de genul ăsta. Oricum, nouă, cel mai mult ne plac concertele intime, concertele în care poți să-i privești pe oameni în ochi. Da, SOFAR cred că nu se mai face la București, cel puțin de o vreme încoace, și e chiar păcat. Dar putem organiza ceva. Mulțumim. E reconfortant. Știm că există. Nu am avea voie. Exact. Mulțumesc și eu, Ana, pentru intervenție și pentru lucrurile faine pe care le-ai spus. Chiar mă gândeam că e ceva cu zona aceea, cu cetatea asta Sibiului. Aduce Radu Stanca, așa, și Mircea Ivănescu, atmosfera din bicicleta. Și dacă tot ai pomenit de bicicleta, să mă laud și eu puțin în videoclip. Una dintre actrițele care apare în videoclip este fosta noastră elevă de la Liceul de Arte din Galați. Sper să nu fac vreo confuzie, cred că apare Doina, nu? Teodoru. Doina Teodoru, da. Da, este fosta noastră elevă, Doina, și iată, Galați o da niște oameni așa a Sibiului. Mă gândesc și la Justinian Turcu de la Teatru Radu Stanca, care a fost nostru elev. În fond e o lume mică și e un motiv să o facem frumoasă, așa aș spune. Ok, nu știu de ce vorbește Oana de final, că noi abia ne-am încălzit. No, glumesc, nu. n-o să mai stăm încă o oră, dar mai stăm ceva, pentru că mai sunt întrebări. Am o întrebare pe care vă transmite în scris doamna Cornelia Burzu, sau Birzu, nu știu exact, care spune și întreabă așa: care sunt calitățile necesare pentru a fi un artist valoros? Dacă te-ai gândit vreodată. Da, eu nu mi-am pus problema, vă spun sincer. Adică eu nu mă consider artist, cred că ăsta e un termen mult prea auzitat în zilele noastre. Încă simt, adică eu sunt un băiat care încearcă să cânte și care și-a dorit mult să aibă o trupă. Și cred că ăsta e un mare secret pe care l-am, adică am observat că nu prea simte nimeni că a ajuns unde voia sau că e îndreptățit să fie numit artist, dintre artiștii veritabili pe care i-am cunoscut. Asta nu înseamnă că dacă nu mă consider a fi artist, mă consider a fi artist veritabil, pentru că nu mă consider a fi artist, dar vreau să spun că e o titulatură la care mulți acced și încearcă să bifeze niște căsuțe, când de fapt artiștii au fost de multe ori oameni la care te-ai fi așteptat cel mai puțin să fie, prin gesturi de simplitate incredibilă. Da, n-am un răspuns la întrebarea asta, nu știu. Cred că ai nevoie de sinceritate și de ceva de spus, orice ar fi asta. Și de un... Da. N-am. Da, și eu cred că întrebarea e ușor debusolantă, așa, pentru că, în fond, există atât de multe feluri de a fi artist. Și atât de multe funcții, până la urmă, pe care arta le are în societatea și în lumea noastră. Pentru că, sigur, ne așteptăm de la artiști și să aducă un pic de frumos sau de structură sau un pic de plăcere estetică, dar cel puțin eu mă aștept de la artist să fie și un soi de conștiință de avangardă a societății și să vină cu lucruri care
taie ca bisturiu cu lucruri care, pe care poate nimeni nu vrea să le audă. Eu cred că una dintre funcțiile artei este și de a ne spune lucrurile pe care în principiu încercăm să nu le auzim. Știu și eu, e atât de mult în portofoliul ăsta artistului, încât cred că și mie mi-ar fi cumva greu să răspund. Radu Drăghici, elevul meu și al nostru. Bună seara! Mă auziți? Te auzim, Radu. Ok. A spus mai devreme că nu aveți neapărat noțiunile cum avea un artist de clasică sau nu sunteți un tip care vrea să cânte. Ați simțit vreodată o presiune din cauza chestia asta, că nu aveți toate noțiunile cum ar avea cineva învățat într-o școală de muzică, sau doar ați continuat așa? Nu, ne-am simțit niciun fel de presiune, în primul rând pentru că zona asta noastră a rock-ului, în general, a rock'n'roll-ului, e o zonă de muzicieni profani, adică foarte rar întâlnești absolvenți de conservatori prin trupele de la noi, cel puțin, și chiar și din afară. Și am intrat în muzică ulterior experienței din film, în care sfârșisem prin a ști prea multe și am hotărât să fac muzică tocmai pentru că nu fusesem prins în politica industriei muzicale, dacă mă rog să pune problema de industrie, și mi-am promis să rămân pentru totdeauna profan și să uit în secunda 2 absolut orice aflu despre cum trebuie făcute lucrurile. Așa că n-am simțit niciodată presiune pentru că nu știu lucrurile astea. Cred că adică de aici îmi trag, asta îmi dă libertate. Am înțeles, mersi. Da. Din bazinul de prieteni și colegi faini pe care am aici, mă duc către Adina Jucă. Adina era cu noi la Râșnov când am descoperit Idrops, ca să zic așa. Da, da. Adina, te rog. Da, vreau să te întreb, Paul, ce trupe și artiști au inspirat atunci când la 13 ani te-ai gândit să devii artist? Adică ce ascultai tu mult și ți-au fost inspirație? Și cum ai ales numele Idrops? Cum zice Doru, eu m-am dus la concert așa cum Spirit High, că vom cânta, va fi super tare, ne vom distra. Și am stat în scaune și am gândit doar versurile. Ai cântat și în engleză, a fost puțin mai greu, și în română, și am plecat așa, încărcat, adică nu ne-am dat soma aia din minunata lume nouă, dar ne-ai dat o stare așa de gândit. Bine, la noi, Adina, e și, cred că e un fel de deficiență profesională asta, că gândim prea mult. Era multă lume care ți-o păia pe acolo, inclusiv băiatul meu care s-a făcut cu 3 pene de gitară. A fost foarte faină seara aia, pentru că noi mersesem inițial în cetate unde trebuia să fie concertul, plouase și când am văzut că totul e strâns acolo, am fost foarte dezamăgiți, am zis că nu se mai ține concertul. Concertul se ținea de fapt undeva în curtea unei școli, ceea ce, iar voi ați, după voi, dacă mi-aduc bine aminte, Paul, au cântat cei de la Țapinarii. A fost o combinație inedită așa între muzica voastră mai meditativă, mai, mă rog, a plecat spre reverie așa, și stilul bine cunoscut al celor de la Țapinarii. Și în timp ce vorbesc cu voi, să știți că îmi vine o idee de nouă cafenea Merito, dar să nu anticipăm. Da, o să te las să răspunzi, Adinei, la întrebare. Nu mai știu care era întrebarea, că acum mă gândeam la ziua aia din Râșnov, care a fost minunată și a fost accidentul ăla fericit care ne-a mutat în cortul de la școală, care ne-a făcut să stăm mult mai aproape unii de alții, că sus la cetate, da, arăta bine scena, dar am fi stat departe. Ce trupe și artiști au mirat, da, pe tine când erai copil, că... și mai ales numele trupei tale? Cred că înainte de toate trebuie să... să spun de Beatles și de fapt de John Lennon, pe care chiar îl văd ca fiind modelul, e așa un arhetip pentru ceea ce cred eu că ar trebui să fie un muzician, cel în ultimul secol cel puțin.
Iar trupa se numește așa, eye drops, înseamnă în engleză picături de ochi și noi am zis că am vrea să fim picături pentru al treilea ochi. E un pic vag. Da. Da. Bine, bănuiesc că în afară de Lennon, ascultai și alte chestii. Eu am tot discutat cu, mă rog, unii dintre prietenii cărora le-am trimis muzica voastră și nu prea reușim să ne prindem așa care sunt influențele. Unii zic de Pink Floyd, unii zic de U2, unii zic de... Eu să zic așa, e... Sunt Beatles, Pink Floyd, da, Nirvana, Muse, Incubus. Ăștia sunt cumva... principali, părinții fondatori, da. Ai universului meu, da. Ok. Ștefi? Da, aveam o întrebare și când... nu eram sigur dacă s-o pun sau nu și când am auzit de al treilea ochi, gata, m-am activat pentru că îmi plac chestiile spirituale și când am auzit al treilea ochi mă gândeam, oare se gândește la al treilea ochi, adică ce în frunte da, fiecare persoană și deschide prin meditat, cu becere parfumatice, sunt tarot. Sau este ceva metaforă? La ce vă referați? Nu, deschizi nimic cu bețigașe parfumate și tarot. Prin meditație, da. Da, al treilea ochi, adică pot să spui că mă refer și la acest al treilea ochi despre care vorbeai tu și la ceea ce reprezintă el și anume la o atenție pe care poți să o exerciți asupra propriei tale existențe și la o claritate pe care o poți avea sau nu. Se referă într-o oarecare măsură și la a transcede gândul și propria persoană. Ok. Și întrebarea inițială era care este tema videoclipurilor sau cum alegi videoclipurile în general? Adică, de ce simți să pui acele imagini pe fundalul piesei? De ce? Nu știu, uneori se întâmplă să am o poveste pe care să pot să o spun în paralel cu muzica și să fac un clip. De multe ori am avut blocaje și s-au ocupat de clipuri prieteni de-ai mei. Alte ori s-a întâmplat ca piesele să nu aibă niciun clip și să beneficieze doar de un fundal video în mișcare sau nu. Uneori am scos piesele și doar cu o fotografie pe YouTube. Dacă te referi la clipul de la Coloritate, cel la care ne-am uitat mai devreme, ăla e unul dintre clipurile făcute din casă, închis în pandemie. Am lucrat piesa de la distanță cu colegii, înregistram și ne trimiteam piesa în diferite variante până când a fost gata, iar clipul a fost făcut din imagini de arhivă de acasă. La momentul respectiv asta am făcut. Era situația de așa natură, oricum. Ok, mulțumesc. Mulțumesc și eu, Ștefi. Avem o întrebare de la Mihaela Pencov. Da, bună tuturor. Paul, te văd așa un tip echilibrat și foarte prezent și să pun pe tine și aș vrea să te întreb dacă au fost ceva cărți de dezvoltare personală care te-au influențat pe parcurs sau speaker motivațional care au însemnat ceva în devenirea ta. Nu, cărți și speaker nu. Au existat însă oameni care mi-au deschis ochii la un moment dat când chiar aveam mare nevoie de asta. Multe experiențe alături de oamenii aia, experiențe la care o să mă raportez pentru tot restul vieții mele au fost cumva definitorii. Și am avut marele noroc de a ajunge și la Vipassana. Este o tabără de meditație, e o tehnică de meditație care se practică și la noi și care, mă rog, de fapt nu e o tehnică, este meditație în lipsa unei tehnici de meditație. E meditația pe respirație și atât. Însă am avut norocul de a ajunge undeva unde cineva a avut grijă ca eu să pot sta 10 zile în tăcere de plină fără să trebuiască să fac nimic, să meditez 12 ore pe zi. Și asta m-a ajutat foarte mult. Ne înscriem și noi fără discuție. Recomand oricând. Cumva ce întreabă Mihaela se leagă de ce întreabă Iuliana în fereastra de cer.
și recunosc că și eu am vrut să întreb ceva în sensul ăsta. Întrebarea este așa, există niște modele pentru tine, niște oameni pe care admiri în mod deosebit profesional sau nu? Adică poate din alte motive. Și dacă o să spun acum așa, răspund și elevilor, da, nu e suficient. Adică spune-ne și despre cine ar fi vorba, dacă poți și vrei, sigur. Da, există. O să încep chiar cu John Lennon, care cred că a determinat foarte mult din ceea ce trăim noi acum. Toată culoarea din jurul nostru, toată muzica și toate filmele și toată arta, cred că au fost decisiv influențate de existența Beatles-ilor și a călătoriei astea în care au luat ei pe toată lumea cu ei timp de 10 ani. Și de la începutul anilor 60 până la sfârșitul anilor 60, oamenii ăștia chiar au schimbat lumea. Ăsta ar fi un model, da, inclusiv de decență și de omenie pe care încerc să-l urmez. Și după aia, cumva, tot o să vedeți cam din anii 60 sunt toate personajele. Mai există Hunter S. Thompson, care a fost un jurnalist, care a avut, cumva și-a trăit cea mai importantă parte a carierei lui în anii 60. Și a fost, dacă te uiți la viața lui, așa ca un fir care străbate toată decada aia. Tipul chiar a fost acolo în toate momentele relevante, de la nașterea mișcării hippie la revolta de la Convenția Democratică din 68. A stat față în față în mașină pentru jumătate de oră cu nemesisul lui Nixon și a ajuns să-l confrunte. Și din nou și el a determinat foarte mult din cum se scrie, din cum se raportează jurnaliștii la subiect în zilele noastre. El e cel care a scris Fear and Loathing in Las Vegas sau Fear and Loathing on the Campaign Trail. A fost unul dintre jurnaliștii care chiar au luptat pentru egalitate socială și, în fine, cam a întrupat așa cumva cam tot ce cred eu că ar trebui să fie un om în viața asta, că fără frică și ar trebui să vă recomand să-i citiți măcar o carte. Chiar te rugăm, noi avem și o rubrică de promovare de carte la instituția noastră și cum să nu, am face-o cu foarte mare, foarte mare drag. Ok, merg către Iana Anastasiu. Întrebarea mea ar fi, care considerați că ar fi, să zicem, cea mai bună melodie a trupei dumneavoastră și de ce? Sau care ar fi melodia dumneavoastră preferată, dacă pot să spun așa, de la alți artiști? Nu cred că am o melodie preferată dintre ale noastre, însă există una. E vorba de Prezent, piesa Prezent, care cred că înglobează într-o oarecare măsură absolut orice aș mai putea face eu oricând. Adică simt cumva că acolo am dat cel mai mult și că orice aș face de atunci încolo nu e decât cumva decât o ramificare a ceva din ce se găsește în piesa aia. Adică mă simt uneori când mă simt repetându-mi ideile și când simt asta, găsesc ideea respectivă în prezent. A fost cumva și... Am voie să spun și eu două vorbe, Paul, despre Prezent. Una la mână e piesa cu care m-am gândit să încheiem, când o fi să încheiem întâlnirea din seara asta. Uitați-l, avem aici și pe Thompson din clip. Cățelul din clip, da. O să vedem imediat și în clip. Și mă rog, sper să nu facă figuri aparatura și să nu se înțepe, dar o să încerc să închei în felul ăsta. Și uite, să-ți mai zic o treabă legată de Prezent. E o piesă care are potențial pedagogic.
Noi, profi, avem obiceiul ăsta, nu știu, bun sau rău, habar n-am, cred că e și bun și rău, de a vedea în aproape orice material, acolo unde ai un potențial. Și unul dintre versurile piesei zice așa, ai un ochi timid și unul larg deschis. Și mi-am dat seama că poate fi baza unui exercițiu de perspectivare în clasă. Adică e foarte fain, de exemplu, există tot soiul de metode pe care le putem folosi. Nu vreau să devin foarte tehnic acum să speriem copii. Da, profesorii și elevii de la liceele pedagogice, spune cineva care probabil că e la un liceu pedagogic. Ok, Iana, vrei să mai întreb ceva? În același timp, care ar fi melodia, să zicem, favorită sau care vă place sau care vă inspiră de la alte trupe sau alți artiști? Sunt multe. E greu, sunt multe. Sigur, câteva dintre ele. Sigur ar fi ceva de la Muse, Citizen Erased de la Muse, Tomorrow Never Knows de la Beatles. Dintre trupele românești? Da. Travka înainte de toate. Travka, tot albumul Continental. Da. Bine, vă mulțumesc. Bun. Ai căput pe mâna invitaților noștri și sper că îți place. Sunt oameni fain și, uite, plin de întrebări. Mai am aici niște întrebări. Teo Rantia, de exemplu, întreabă așa. Cum vedeți, e o întrebare serioasă, da? Deci, am văzut, foarte da. Foarte serioasă. Cum vedeți viitorul muzicii rock în România? La fel de frumos și de dificil ca până acum. Nu cred că va fi niciodată, nici mai bine, nici mai rău. Va exista un număr constant de oameni care o să asculte un anumit gen de muzică. Vom avea întotdeauna sentimentul că ar trebui să fie mai mulți. Și cam atât. Și cred că dacă ar fi să fie mai mulți, ne-am dat seama că nu ne-am dorit ce trebuie. Ok. Petru întreabă așa. Ce părere aveți despre Freddie Mercury? Bună, nu l-am cunoscut. Bună. Nici noi, da, nici noi. Ce păcat. Ok. Cam ăsta a fost turul nostru de întrebări. Dacă mai sunt întrebări sau intervenții, o să vă rog acum să interveniți. Dacă nu, Paul, îți propun să facem în felul următor. Ne încadrăm așa, cam în timpul nostru standard de o oră și jumătate. În primul rând îmi voie să-ți mulțumesc pentru seara asta, care sper că ți-a plăcut și ție pe cât de mult ne-a plăcut mie și ne-a plăcut și nouă. Și eu vă mulțumesc, sper că am avut sens. Da. Foarte mult. Din punctul meu de vedere, foarte mult. Eu, dacă ar fi după mine și după apucăturile mele, te-aș mai ține de vorbă încă 2 ore. Despre John Lennon, de exemplu. Despre viziunea din Imagine, care a înflăcărat jumătate de omenire și a oripilat jumătate de omenire, pentru că există și vocile celelalte, care spun că acolo e descrisă o lume care de fapt e distopică, deși sună utopic. Dar, sigur, mai păstrăm subiecte și pentru alte întâlniri. Îți propun să facem acum vorbele de despărțire, dar o să încheiem întâlnirea noastră cu ascultând piesa Prezent, care, și încă o dată spun, eu sunt plin de bune intenții, sper să meargă. Dacă cumva nu merge, vă ofer scuzele mele încă de pe acum. Și vă îndemn să, din tot sufletul și cu toată convingerea, să căutați piesele trupei iDrops, să ascultați iDrops, pentru că e muzică de cea mai bună calitate. Sunt și muzici mai bune.
Sunt multe muzici, mult mai bine. E de o calitate medie. Sigur, acum, na, eu recomand și, să știi, și scriitori contemporani, fiind conștient că există și Homer, nu, nu e o problemă asta neapărat. Și dacă, sigur, dacă vreți ca proiecte precum iDrop să meargă mai departe, putem să și cumpărăm muzica iDrops, nu doar să o ascultăm de unde e gratis. Și, Paul, sper să fim sănătoși și să ne revedem cât de curând. Noi, acum, dacă te întreabă Dan Voiculescu, uite, o să, profesorul Dan Voiculescu, profesor de la Galați, un profesor de fizică foarte spectaculos și foarte, foarte iubitor de copii și iubit de copii, și ne întreabă de unde putem cumpăra muzica ta și a voastră. Cred că în momentul ăsta de pe la Cărturești, însă nu ne-am n-am bătut niciodată monedă pe a ne, pe a ne vinde muzica. Eu consider că muzica, CD-ul, MP3-ul, clipul de pe YouTube sunt cartea noastră de vizită. E ceea ce dăm omului ca să îl prindem la concert. Nu iei bani pe cartea de vizită. Nu mi se pare ok neapărat sau necesar să iau bani pe muzica pe care o asculți acasă, pentru că interesul meu este să te aduc la concert. Acolo ne întâlnim, acolo îmi dai bani pe bilet, până acolo doar ne mirosim și eu reclamă, de fapt, tot ceea ce... Vezi, ce aici, la momentul de astea se vede că ești fan John Lennon, și ca să zic așa. Ok. Fac ceea ce am promis că o să fac, adică încerc să... Atunci veniți la Galați, da, sperăm să avem și la Galați, un pic mai greu cu concertele acum. Noi la reușim Galați, la anul, facem ceva frumos la anul. Chiar sunt locuri și chiar la Galați chiar există un public iubitor de muzică rock și cunoscător de muzică rock. Avem, probabil știi, avem un festival mare de rock aici la Galați, Danube Rock Festival. Danube, da. Da, unde sper din suflet să vă vedem anul viitor sau, mă rog, sperăm să se mai termine restricțiile până anul viitor și de ce nu să ne vedem la concert. Da. Eu vă mulțumesc tuturor și încerc să vin spre voi cu prezent. Să sperăm că o să și reușesc. Alunec întunec în calea mea, alerg ca să-mi cunosc din nou natura. Mi-e dor de mine tânăr, mi-e dor să trec măsura. Am gândit limpede, am plecat, simte de bine cât poți, până vin toți cu timpul trecut și cu tot ce știe el. Să mă întreb că nu-ți răspund, nu știu doar de fel. Acționăm fi, ținem cont de destin. Ce să mai vrem și ce să mai... Atât de greu de prins, atât de cald de fără.
juca cu viața mea din nou. Să nu te mir dacă respir mai greu. A fost ciudat, va fi la fel mereu. Te pierde timpul, te găsești singur când taci. Să nu te-ntorci când îi auzi strigând. Să nu te-ncrezi în gând nici când. Acționăm fiind, ținem cont de destin. Ce să mai vrem și ce să mai fi. Prea mult, mult prea prezent, mult prea aici ca să mai fiu atent. Atât de la îndemână, atât de greu de prins, atât de cald de focul, atât de ușor de stins. Mult prea aici ca să mai fiu atent. Atât de la îndemână, atât de greu de prins. Atât de cald de focul și atât de greu de aprins. Mulțumesc mult, sper că s-a auzit așa cum trebuie. E într-adevăr o piesă superbă. Eu vă mulțumesc încă o dată tuturor. Întreabă Mara dacă aveți Spotify, răspund eu pe da. Ne găsiți pe acolo. Deci sunt și, sunt și pe Spotify, băieții. Petru ne spune salutări din partea clasei 11 de la Pedagogica Brud Alba. Și eu, ca tip care are un părinte pe tatăl meu din județul Alba, sunt fericit să preiau mesajul lor. Încă o dată mulțumiri, Paul, pentru că ai fost cu noi în seara asta. Sperăm să ne revedem cât mai curând. Succes! Stay safe, ce să zic, tuturor, și să navigăm, să navigăm în siguranță pe valul 4. La revedere și să ne vedem sănătoși. Numai bine. Seară frumoasă. Namaste.